Un element comun a celor două lumi, business to business și business to government, este entuziasmul. Și de ce spun entuziasmul? Nici un antreprenor, un CEO de companie și nici un primar, viceprimar, administrator public nu-și dorește să stea de vorbă cu un om care pare apatic. Zici că l-a bătut șeful sau echipa să ajungă acolo să facă o prezentare. Vă recomand și din experiența mea de peste 19 ani, vă spun că acel entuziasm natural, acel zâmbet pe buze, acea dorință de a descoperi o nevoie, acel mod în care vă transformați și vă transferați, mai bine spus, informația către interlocutor face diferența. Nu am venit să vindem doar un pix. Am venit să vindem acel pix. Nu am venit să vindem o soluție, am venit să vindem acea soluție. Cam asta face diferența între o persoană entuziasmată, o persoană care are capacitatea să capteze încrederea, atenția interlocutorului și acel vânzător care doar recită o poezie și, din păcate, este și copiată. Așa că, atât în mediul privat, cât și în mediul public, vă rog să aplicați această metodă și anume entuziasmul, dar mare atenție, de care? Entuziasmul contagios. Mersi!